Hei, bine ați venit la un nou vlog. Astăzi, asta va fi cel mai interesant vlog. Stați și cum e zic că... Deci, astăzi, nu astăzi, adică mâine, voi pleca la campionat. Da, astăzi mă duc să-mi fac unghiile, așa arată unghiile mele. Arse, caz, m-am ars aici. Da? Așa arată foarte urâte. Ce am zis să-mi fac unghiile. Și apoi vă arăt și costumul, să le arăt acolo, să facem TikTok-uri, să fie foarte interesant. Dar astăzi doar facem clătite până când, pentru că de seara o să fac unghiile și sunt foarte happy. Da, acum e ora 9, era spun 7. Acum e ora 9 și da, cred că e din seara, pentru că am făcut intro acum și deja o să continui mâine și de seara, deci da, ne vedem mai târziu. Deci, deja este seara, e ora 5. Acum o să plec, e 5 aproape 6. Bine, da, ieși pantaloni. Acum o să plec la unghii. Bun. Deci, da, acum o să plec la unghii. Ați vedea cum e și dacă o să vedeți rezultatul mai rapid. Intrați chiar acum pe TikTok și pe Instagram, pentru că aici am postat cu siguranță ceva, așa că, da, fiți atenți. Eu mă schimb, trebuie să mă aranjez și plec. Mă schimb și... Deja e 2 zi. Acum și plecăm. Și, da, vreau să vă arăt unele, că eu nu am reușit să vă le arăt, așa că, da, trebuie să întorc camera, că așa nu se vede bine. Aici prostă eu eram în mașină, mâncam, tot drumul eu am mâncat pâine cu hârnață, apropo, spuneți și părerea aveți, da, pâine cu hârnață foarte bună, vă recomand. Și am da, mă vin cadrele cum eu dansez, așa că să fiți foarte atenți, pentru că am avut un dans superb și mulțumesc foarte mult domnișoarei Daria. Mama, dar le-ai pus-o și pentru că mă doare în creier. Да, загнутыми ногами. Так, возьми, ладно. Можно мне? Au, mama, încet. Au. Может, детей. Gata? Da. Da, la tine pără, trebuie să partea asta, să cum se duce acolo, vezi? Da, mă trebuie să-l dau cu acum.
Vedem ce lucrăm acum, așa că a fost foarte interesant. Așa că, da. O să vă plac acest vlog, pentru că am încercat foarte interesant și Și mă crezi că nu? Eu? Doi. Dazu Dance, locul 3, formație 13-15 ani. Dina, zi ceva. Eu в шоке. Eu aștept aici, loc mai repede, că eu mor. Zi ceva. Vreau acasă. Adela, zi ceva. Bună ziua. Ziua Zi bună. ceva. Vreau acasă. Eu nu vreau acasă. Nu vreau să puteți să fiscă. Eu cred că să luăm loc 3. Eu 2. Eu 2. Măcar 2. Eu nu cred că să luăm 2. Și nu cred că luăm. Loc, dar cred că luăm. Întâi, noi și Maghile am dansat, cântăm. Hai, o să vedem, o să anunțăm. O să facem partea următoare. Da, da. Paca! Rupe, rupe, rupe tot, este rărăcire, vino să te pup în bot, să vino la tine. Rupe, rupe, rupe tot, este rărăcire, rupe, rupe, rupe tot, este rărăcire, vino să te pup în bot, să vino la tine. Rupe, rupe, rupe tot, este rărăcire. Все. Все.